Asta aș vrea să spună fiecare om, sau cred că fiecare dintre voi ați vrea să se spună despre voi. Hei, candidat, vreau să te aleg. Înainte de a fi, înainte chiar de a-ți depune tu candidatura, nu? Da, mă rog, nu vor fi chiar atâtea minuni expuse aici. Bănuiesc că asta o știți, că ceea ce simțim este mai important. Aici o să fie niște chestiuni și legate de branding, în principiu, de brandingul în general și al vostru personal și al filialei, al partidului, mă rog, după cum este cazul în momentul în care va trebui să vă expuneți. Deci nu trebuie să fie... Deci ideea ta nu spune nimic aici, că trebuie să fie mare, mică, importantă, știu și eu, cea mai bună și așa mai departe, nu? Și trebuie să fie aleasă. Ok? De obicei, nu prea ne gândim chiar în felul ăsta. Ne gândim, mie îmi place ideea mea, deci o voi expune. Funcționează la serviciu, cu siguranță, pentru că sunt alte reguli, dar în politică avem doar această chestiune. Trebuie ca oamenii să o aleagă. Și după câte probabil iarăși știți, întâi te aleg pe tine și după aceea aleg ideea ta. Asta, cine este mai important decât ce ai făcut? Asta ați văzut-o și că am participat și eu la acel training despre comunicarea politică. Bănuiesc că păreri apropo de chestia asta? Cineva? Cred că una trebuie să o confirme pe cealaltă. Decât ce ai făcut. Ce faci trebuie să confirme cine ești și invers. Ok. Dar hai să ne gândim la Vlad Voiculescu și ce a făcut și la altcineva, nu? Dacă ar fi făcut ce a făcut, dar nu era cine este și cum este, s-ar fi întâmplat același lucru? Adică ar fi avut aceeași capacitate de a strânge în jurul lui niște oameni? Că probabil că și Nicu Șordan face, nu? Deci a făcut. Da, e posibil să aveți dreptate. Despre Vlad, cred că tocmai de-aia e cine e, pentru că a făcut lucruri. Le-a făcut în așa fel încât s-a arătat pe sine acolo. Deci el s-a pus pe sine în ce a făcut, nu le-a făcut ca să le facă. Și asta a arătat cine este. Iar acest cine este a convins. Domnule Trușcă, să știți că nu vreau să vă contrazic, dar vreau să vă spun că și, știu că dacă zic nu și după aia zic dar, deja v-am contrazis, n-am o exprimare mai fericită. Îți spun eu care. Așa. Însă. Nu, se spune în același timp. În același timp, mulțumesc. În același timp, Vlad Voiculescu are o zicere care e exact pe dos. Doar ca să știți, nu știu care e mai bună sau nu vreau să notez în vreun fel cele două zicare, de spune mai important ce ai făcut decât cine ești. Mi-amintesc că ne-a spus asta la un moment dat. Și de ce crezi că zice asta? Eu tind să fiu de acord cu asta, pentru că ceea ce faci de regulă te definește. Am și eu o vorbă, suntem suma experiențelor noastre. Deci, mă rog, nu mi-aparține, e un citat, dar cred că, da, suntem suma experiențelor noastre, în sensul că pe măsură ce avem experiențe, pe măsură ce facem lucruri, creștem, devenim mai complexi, mai complicați și devenim ceea ce suntem la momentul respectiv. Motiv pentru care probabil că ceea ce faci precede ceea ce ești. Dar n-aș vrea să întrerup, scuze.
Nu. Bine, am zis că discutăm aici între prieteni, deci vreau să înțelegem, fiindcă chiar este important să producem mici transformări în această discuție, nu doar așa. Am eu o întrebare. Te rog. Pare mai degrabă că este vorba de targetul electoral în sine, lăsând la o parte percepțiile noastre despre ce este mai important. Pe de o parte, sunt convins că o parte din cei care ne privesc sunt foarte, foarte clar, percepția lor e foarte clar influențată de ceea ce fac diversi aleși sau, mă rog, încă nealeși. Și o parte dintre cei care ne privesc și probabil sunt încă indeciși, merg mai degrabă pe ideea de imagine și cine ești. Și întrebarea mea, de fapt, devine: care este scopul? Scopul nostru este să întărim opinia celor care deja ne privesc favorabil sau să îi atragem pe cei care sunt mai degrabă un pic mai populiști și mai influențabili și au alte valori? Andrei, deja asta este o strategie politică, nu este ceea ce eu sunt pregătit să vă prezint aici, că e altceva, da? Deci aia deja este strategie. Putem discuta și despre asta, dar nu acum, da? Sigur, mersi. Ok, bine. Hai să vedem mai departe. Marian, ca să-ți complic și eu existența, Aoleu! adaug și eu la ce au spus antevorbitorii. Este posibil ca perspectivă cine ești e mai important decât ceea ce ai făcut când ne autoanalizăm, deci din perspectiva noastră. Probabil că din perspectiva alegătorului este mai important că el nu prea are vreme de a ne analiza, de a studia, de a face tot felul de proiecții pe ceea ce suntem noi cu adevărat. Și se uită la ceea ce am făcut. Și probabil de aici apare această dilemă, ce sintagmă este mai interesantă, cea prezentată de tine acum sau cea prezentată de Vlad. Perfect. Asta o vom lămuri în continuare, că e într-adevăr o dilemă. Cine ești sau ce ai făcut, nu? Ok. Și o lămuri. Și apoi a doua, că nu e un concurs de proiecte, nu? Bătălia politică nu este un concurs de proiecte. Aceste chestiuni sper că le vom lămuri în timpul discuției noastre. Ok, deci să vedem cum stăm cu lucrurile. Deci aici este organizația, nu? În ședințe sau, mă rog, oricum, am reprezentat-o prin această sală de ședințe. Care ce face? Privește oamenii, da? Și îi analizează, îi sondează, discută cu ei, face diverse chestii. În același timp însă, acești oameni ne privesc pe noi. Mai atent, mai puțin atent, pe diverse chestii. Deci, în mod automat, ei se uită. Creierul lor funcționează constant și verifică. Nu vorbesc despre cei care nu sunt interesați deloc, nu. Cei care ar putea să fie în zona alegătorilor noștri. Și asta rezultă că avem nevoie să înțelegem întâi cum funcționează creierul alegătorului ca să îi transmitem mesajele și să facem lucrurile în așa fel încât ele să fie percepute în felul în care noi vrem să transmitem de creierul lui. Aș putea spune că aici este vorba despre manipulare, nu? Eu zic că e vorba despre influență. Am citit undeva care ar fi diferența. Manipularea este încercarea de a determina oamenii să facă ceva, dar agenda nu o poți devoala. Când influențezi, este la lumină și agenda, intenția, tot. Deci este o influențare, înseamnă și transparență. N-ai agenda ascunsă. Știe unde vrei să-l duci, este foarte clar de ce. Manipularea este ascunsă. Asta e. Deci, noi vorbim aici despre influență, nu despre manipulare, dar avem nevoie să lucrăm cu creierul alegătorului în minte. Să știți că și în vânzări, în momentul de față, în felul acesta s-au transformat lucrurile. Ok, pentru că el ia decizii în favoarea ta, nu tu îl faci să ia decizia dacă nu știi cum.
Gata. Structura creierului. Hai, repede. Bănuiesc că știți. O bună parte e o chestiune care se numește creier limbic, mai în interior, în care sunt tot felul de chestii care, cum să spun, sunt mai vechi decât cortexul cerebral, care este asta cu ajutorul căruia luăm examene. Mă rog, în organizații putem crește cu ambele, deci nu e suficient să fii inteligent, trebuie să ai și anumite alte tipuri de inteligență socială și altele, nu? Deci sunt niște glande, chestii care au crescut de-a lungul timpului, deci creierul a evoluat cum? Pornind din mijloc către exterior, deci s-au adăugat diverse straturi pe măsură ce am trecut de la nevertebrate la vertebrate și așa mai departe. Amigdala, bănuiesc că știți, este zona aceea care îți spune fugi sau ataci. Adică ea este extrem de periculoasă. Dacă cumva se excită și zice pericol, nu mai funcționează deloc mintea. Deci atenție la a nu speria, în primul rând, pe alegători. Așa, deci în secolele trecute, ipoteza era următoarea de lucru. Sunt cele două creiere. Ăsta este al meu și vreau să-ți transmit un mesaj. Și ți-l descriu în cifre, în desene, diverse feluri, dar scrise în general. Și presupun că și noi, ca oameni de politici, facem proiecte, facem programe, nu? Presupunerea este, va ajunge neocortexul creierului celui care vede și aude și te vede și acela va analiza și va spune, ăsta este, bingo, cel mai bun proiect, l-am votat. Nu? Și ia decizia. Asta este conceptul general. Numai că. Deci, mesajul pe care noi l-am creat în neocortex, deci, logic, cifre, motive și așa mai departe, se duce direct în limbic, deci în partea internă, non-inteligentă a creierului. Noi toți facem așa. Pentru că, am spus, deci este o chestiune de evoluție. În prima fază, când erau doar șarpe sau altceva, sau animalele mari, T-Rex și altele, acelea aveau partea asta de reacție rapidă, care le permitea supraviețuirea, nu? Așa facem și noi acum, să știți. Deci aceste proiecte și programe se duc, de fapt, în limbic, nu în creierul, în partea cortex. Și, de obicei, apare această figură a omului, a creierului celuilalt, care zice, dar de ce vrei așa? Dar nu se poate face altfel. Dar nu-i cred că e bine. Și atunci urmează, bine, să-ți explic. Și încep să explici. Și, din păcate, vei vedea că este extrem de greu să te faci înțeles în sensul de a lua decizia celălalt pentru tine, nu pentru altcineva. Deci, acest domn creier este o mașină care ignoră informații. Bă, voi îmi vedeți bara asta de sus cumva? A mea? Sper că nu. Nu. Bine, prezentarea. Ok. Eu am o bară aici care am ținut-o continuu, dar mi-era teamă să nu vă strice, da? Deci, atenție la această declarație. Deci, noi ne tot întrebăm și se tot fac studii cum poate să facă acest creier al nostru, sărmanul, care nu se înmulțește din 10 în 10 ani, dar informația crește enorm. Este de la început bine făcut creierul, ignoră imens. Să vedem cât ignoră. O doamnă, Rebel Brown, studii, neuroștiințe, zice așa, că cam atâția bits pe secundă ar intra pe toate canalele, pe toate simțurile noastre, 5, 6, 7, 8, știu și eu câte ori mai fi, și atâta intră în cortex. Deci, noi suntem conștienți
de o extrem de mică parte din toată informația pe care o primim. Cineva face o selecție. Și face o selecție extrem de drastică. Exact în creierul limbic. Deci acest personaj, cu el aveți de-a face când vreți să fiți aleși. Ăsta e. Nu? Vă place, nu? Deci cu el vă confruntați. Să vedem cum. E încurajator. E încurajator, nu? Da. Mai ales că nu e doar unul singur, sunt chiar mai mulți. Da, fiecare, când te uiți, sunt o mulțime de astfel de oameni care, atenție, nu înțelege cuvinte, funcționează fierbinte, deci la enervare sau la iubire sau altele, imagini, sunete, simte extrem de rapid. Deci asta este creierul limbic, unii numesc creierul de $1.000.000, iar partea cortex este de 20 de cenți sau așa ceva. Ca forță de lucru, rapiditate și capacitate de prelucrare. Bun. Ok. Deci acesta lent este cel care apare târziu, după cei 126 de biți care au mai rămas din cele 11 milioane. Atâta poate prelucra. Mai mult nu poate prelucra. Iar acest domn, sau poate să fie și o doamnă, nu? Evident, sau aici, deci, pe atunci nu se discuta despre gen, nu identitate de gen sau altă. Era bărbat sau femeie, era simplu. Așa? Dar amândoi foarte dispuși la scandal. Ok. Deci, nu informația de comportamentul, ci înțelesul pe care creierul celui care primește aceste informații îl dă acestor informații. Da? Deci nu ce spunem sau facem noi, ci cum este înțeles ceea ce spunem sau facem. Asta dă comportamentul. Chestia este că noi producem acest înțeles constant, fără oprire. Este o funcție esențială a creierului pentru că trebuie, printre altele, să identifice dacă nu cumva e vreun pericol. Iar pericolul este apreciat de fiecare, dacă e pericol sau nu. Nu este, în general, pericol, în afară de pericolul fizic, foarte clar, dar în rest, știu și eu, faptul că șeful astăzi, în loc să spună bună dimineața, a uitat să te observe, e deja un pericol. Nu trebuie să facă ceva rău. Și informația inițială ți-a spus pericol. Deși s-ar putea ca sărmanul să fie avut o mare problemă și din cauza asta să nu mai vadă nimic ce e în jurul lui. Nu are nimic cu tine și nu te amenință nimic. Dar tu așa ai înțeles. Ia să vă dau eu o schemă logică. Vă place? Dacă vine și o schemă logică pentru ingineri. Ok. Deci, intră niște date, am spus, în primul rând în creierul limbic, în computerul acela extrem de rapid, extrem de performant, care nu gândește prea mult. Nu gândește deloc, de fapt. Și anume, deci în prima fază, acolo se creează înțelesul, care poate fi verificat, în primul rând, de pericol sau nu. Dacă este pericol, fug, atac sau mă blochez dacă pericolul e prea mare. Se poate întâmpla și asta, nu? Deci nu e binară, s-ar putea să fie 3 posibilități aici. Deci, atenție, nu? Întâi se verifică amenințarea. Și cum discutam cu Marcel, apropo de niște rezultate pe care o parte dintre voi le-ați văzut, poate, analizele făcute, amenințarea este cea mai importantă de tratat. În primul rând, când ai o relație cu cineva, verifici dacă te simte ca amenințător. Ceea ce faci tu o percepe ca amenințare. Și de-abia după aceea ai șansa de a... Ce-am făcut aici? Pardon, scuzați. Ok, asta e. Dacă nu este, ce
vreau să văd. Este incitant, e noutate, adică e interesant sau vorbește da. Bun. Pentru că se poate să nu fie pericol, nu? Și, nu vezi niciun pericol, nu e nici incitant, ce faci? Ignori, de obicei, nu? Sau îi dai o culoare, o distorsionare, iar spune nu știu ce chestii. Da. Adică, care vorbind, nu spune mare lucru. Hai să zicem, primul ministru, poate intra aici, ești atent la el pentru că, fiind prim-ministru, având funcția, ceea ce spune te poate pune ori în pericol, ori îți satisface. Deci, într-adevăr, chiar dacă nu e incitant, nu e noutate, asculți fiindcă simți că s-ar putea să te afecteze. Bun. La cortex ce ajunge? Ori nu ajunge nimic, pentru că nu e incitant, nu e noutate, ori ajunge ceva distorsionat, conform a ceea ce mi se pare mie că vrea să spună sau face omul acela. În cazul în care este incitant și e noutate, deci când prezinți ceva, trebuie să aibă această valoare, nu? Ca ascultătorul spună, îmi place, vreau. Și atunci cortexul zice, ok, justific eu acum repede de ce trebuie să fac asta. Pentru că întâi am luat decizia că îmi place și vreau și după aceea justific de ce ar face așa ceva, nu? Apropo de fuziunea cu USR, unde vi se pare că ne aflăm? În toată schema asta de filtrare. Unii la pericol, alții la incitant noutate, alții îmi place, vreau. Da. Alții distorsionează, zic, asta este o chestiune care la pierde, noi pierdem, devenim nu știu ce și așa mai departe. Nu vreau să se întâmple nu știu ce chestiune, nu? Deci fiecare se așează pe undeva în chestia asta, nu? Dar când îl întrebi, el nu va spune adevărul de ce anume a dat acest înțeles, ci îți va justifica decizia pe care deja a luat-o. Și dacă lucrezi la această justificare, practic nu vei afla niciodată adevărul. Știți că în vânzări spune că trebuie să pui mai multe pui întrebări, de ce, ca să afli, până la urmă, după a 5-a, nu știu care, afli ce anume îl mână. Dacă ați făcut un astfel de curs, vă rog să tăiați această idee, pentru că e extrem de periculoasă. În momentul în care pe cineva îl întrebi de ce crezi asta, el se încăpățânează din ce în ce mai mult să stea acolo și să nu iasă în niciun caz. Da? Deci când încerci să schimbi părerea cuiva, nu puneți, vă rog, din acest moment, întrebarea de ce? Pentru că îți va spune 1000 de chestii, le inventează, face orice pentru ca să-și apere pe urâtul ăla pe care l-ați văzut acolo. Da? Pe ăla l-apără. De fapt, nu pe ăla. Acela zice, rolul meu este să apăr ființa asta. Și fac orice pentru asta. Ok. Asta știți? Dar, deci, se mai spune așa, în comunicare și în marketing, în diverse branding, se vorbește foarte mult despre content, nu? În momentul de față. E foarte important contentul. Și e denumit, deci, că acest conținutul este rege. Atenție însă, contextul e regina. Fetelor, știți ce înseamnă asta, da? Cine câștigă aici? Deci, aici avem două pătrate, ar trebui să fie, bănuiesc, care se află ori într-un context, ori în altul, da? Evident că ele par diferite. Numai că, în realitate, pe același fundal
se vede că au aceeași intensitate de gri. Deci, regimelor, ați câștigat. Hai să vedem de ce vorbim despre poveste. Cam în ce context ați văzut că se vorbește despre poveste? Nu știu, la serviciu sau în alte părți se insistă pe chestia asta. Tell me your story, sau spune povestea. Nu? TEDx-uri. Nu așa sunt făcute TEDx-urile. În momentul când urcă oamenii pe scenă și povestesc asta fac. Exact. Povestesc ca să ajungem la o concluzie. Perfect. Deci ei nu dau informație, nu? Ei povestesc pentru că știu că se adresează creierului celor care sunt în sală, care sunt multe creiere și care, să zicem, odată, pentru că acel om a fost ales să vorbească pe o scenă de TEDx, are un dram de încredere inițială. După aceea însă, el trebuie să spună o poveste care să-l poarte frumușel pe ascultător din locul în care se află și să-l aducă acolo unde ar trebui să ajungă pentru a înțelege ce vrea să se transmită, nu? Chestii de genul acesta sunt aici. Deci, deci creierul, nu mintea, nu? Mintea are alt sens. Vede, aude. Și tu îi spui. Și el te vede și te aude. Își creează o poveste din perspectiva lui. Asta aici este o perspectivă, nu? Că dacă mai într-o parte pare pătrat, din alta pare cerc. Voi, inginerii, ați mai făcut desen tehnic? Cineva în facultate? Da. Geometrie descriptivă, chestii de astea, da? S-au mai făcut? Făcut, da. Da, bun. Deci, sau tu pe cei mai tineri, nu? Pe cei mai tineri, dacă nu știu, dacă în secolul ăsta s-au mai făcut, nu-mi dau seama. Orice inginer trecea în primul an prin câteva chestiuni ca să poți să desenezi niște chestii, da. Că și eu am făcut automatică electronică, deci n-ar fi trebuit să fac asta, dar se considera că trebuie să știi să faci un desen până la urmă. Ok. Deci, din ceea ce vede și aude auditoriul, își spune o poveste, atenție, da? Această poveste înseamnă înțelesul lui și conform ei simte. Deci nu vede, aude și simte. Nu. Există o chestiune intermediară pe care o face urâtul ăla. Da? Din limbic. Limbic e o chestie foarte frumoasă, deci foarte, foarte bună pentru noi, dar am pus un urât acolo ca să fie mai clar despre ce e vorba. Și funcție de ceea ce a înțeles, el ori se simte în pericol, ori e în siguranță, ori îi place, ori nu-i place, ori are încredere, ori este în dubiu. Și funcție de asta decide. Și acționează, ori atacă, fuge, mă rog, e de acord, se înrolează sau îți pune întrebări suplimentare sau nu te mai ascultă. Da? Deci, atenție, punctul esențial în care putem influența auditorul este asta, povestea. Deci, povestea trebuie schimbată și asta se face prin schimbarea unei perspective din care vede și aude lucrurile. Și odată ce am schimbat povestea auditorului, acesta își schimbă decizia. Deci, apropo de TEDx, el asta face. Îți dă o nouă perspectivă, te poartă în poveste, ți-o schimbă, apropo de ceea ce vorbea, că poate avea o poveste despre ceea ce spunea el până atunci, nu? Aveai. Posibil. Și din moment, după ce a terminat să spună, cei mai mulți își schimbă decizia în privința temei respective. Domnul Trușcă, ne dați un exemplu la final? O să construim un exemplu. Da? Unul cu fuziune, cum schimbăm perspectiva? Cum vrem, care vrem, deci orice. Eu am o chestiune pe care am pornit-o, care ține tot de noi, de plus,
Dar lucrăm împreună la fuziune, dacă este nicio problemă, da. Sunt aici pentru voi. În principiu, în branding, aici, ca să te aleagă oamenii, cam astea. Mă rog, am pus eu aici, am creionat câteva chestiuni particularizând, nu? Ideea este, întâi, cine suntem, pentru că ați văzut, deci îți dai seama acum că e mai clar de ce cine sunt, pentru că el te interpretează nu ce faci, ci după cum te știe că ești, așa îți interpretează faptele. Deci cine suntem, după aceea pentru ce cauză luptăm, deci în ce direcție vrem să ajungem, ce dărâmăm și ce construim, care e locul nostru pe aici, în această țară, și oamenii vor să vadă dacă se așează pe această descriere. Dacă se așează pe această descriere, vin și spun, hai, la treabă. Care e problema comunicării? Nu e vorba despre procedură și informații, deci cum să comunic, să scriu mai așa sau mai așa. Alea sunt importante într-un fel, dar nu ele determină. Și este vorba de a capta și a menține atenția pe perspectiva ta. Da? Deci nu pe ceea ce spui, ci pe perspectiva ta. Nu știu dacă mai avem timp în final, aveam și o chestiune bonus, dar s-ar putea să facem asta. Da. Haideți să pornim de la acum. Cercul de aur. Cine a citit Simon Sinek Started Why? Nimeni? Bine. Atunci, uitați-vă cu atenție, da? Deci, creierul are această parte, nu? Primul strat, cortexul, se lucrează cu ce, apoi se poate spune că mai este un strat intermediar care lucrează cu cum, și de ceul, deci cum și de ce se află în limbic. De cele mai multe ori se lucrează cu ceul. Facem asta, facem asta, facem asta și ceva, cum facem asta și asta. Nu furăm, nu? Suntem diferiți pentru faptul că nu furăm, suntem cinstiți, suntem profesioniști, uite că avem niște motive să vă arătăm niște chestiuni în care am lucrat și am reușit și așa mai departe. Problema este la cea finală, deci, care este exact, cum să spun, lucrul la care urâtul acela zâmbește la tine sau e pregătit să te atace, nu? Steve Jobs, am luat multe de la el la un moment dat, învățând de la el când trăia. Deci, cum și de ce rezonează în creierul limbic. Da. Lucrurile comune, în general, pe care le faci și le vorbești, încep cu ce. De exemplu. Asta am luat-o din propunerea plus pentru ieșirea din criză. Și, în principiu, cam așa e construită. 2 pachete de măsuri, așa. Doar o bucățică, da, ceul. Și cam așa se spune. Cum facem asta? Adică asta este modalitatea prin care facem. Mă rog, la asta se adaugă și faptul că aveți încredere în noi, că nu furăm, nu aia. Și aștepți comportamentul, nu? Vă așteptăm pe toți la vot ca să ne dați puterea de a face toate acestea. E corect? Corespunde? Vi se pare că... Da, așa se prezintă lucrurile, nu? Ok. Hai să vedem. Prezentând astfel, ce așteaptă? Avantaje, beneficii. De aia PSD-ul câștigă. Pentru că avantaje și beneficii oferă de n-au treabă. Nu? Facem nu știu ce și o să vă crească alea și o să vă fie aia și o să fie nu știu ce și la revedere. În momentul în care tu ești cinstit chiar și vrei să faci niște lucruri serioase, dacă le prezinți așa, alegătorul tot avantaje și beneficii așteaptă, pentru că așa e funcția lui de creier. Wired, deci așa este făcut. Însă, deci, ce și cum nu inspiră acțiune. S-ar putea să vină altul care dă mai multe avantaje și beneficii.
și câștigă. Ok, să nu vă las să mai stați prea mult în asta. Cum funcționează asta? Deci goarna este modul în care se transmite asta în public. Da? De obicei, deci transmiți ce și cum către oamenii apropiați, către cei care generează mai departe, care transmit mesajul, nu? Și ăsta este într-un anumit fel colorat și este simțit de acei oameni. E un fel de telefon fără fir, care mai departe transmit ce au înțeles ei din ceea ce ai spus tu, încercând să se adapteze auditoriului și modul în care ei au înțeles. Deci, practic, tu transmiți ceva și ajunge în public ceva asemănător, dar nu esența. Nu mai exersăm aici, că nu avem timp, da. Liderii încep cu de ce, pentru că ei numai așa inspiră. Deci, e nevoie de un mesaj puternic și clar pentru a inspira. Ați văzut și în acea evaluare pe care am făcut-o nu pentru noi, pentru sector, claritatea și concretețea mesajelor sau certitudinea era percepută de colegii noștri ca fiind slabă, deci era mai mult incertitudine. Iar incertitudinea ce dădea? Neîncredere. Deci era un mesaj, mesajele erau, oamenii le vedeau, numai că înțelesul era, nu-mi dau seama, deci nu e clar. Vânzările și marketingul fac mesaje puternice în general. Foarte puțin reușesc să dea DC-ul. Ok. Cum ar trebui să fie? Întâi trebuie să fie un DC, deci esența, viziunea, peste care se suprapune cum fac asta, după care apare ce fac pentru asta. Asta înseamnă autenticitate. Deci DC-ul trebuie să fie constant, cum facem, foarte clar, și aliniat cu ceea ce facem. Asta înseamnă că și membrii, și activiștii sau, mă rog, susținătorii și alegătorii înțeleg același lucru. Și creierul limbic zice, ha, clar, am priceput, simplu. Deci este deja acel om, este un adept înrolat în misiune. Nu i-am vândut ceva, ci el a înțeles. Ca să trag și puțină spuză pe turta mea, în viața mea anterioară de antreprenor, în câteva din discuțiile pe care le aveam cu directorii de resurse umane, îmi plăcea că ei spuneau următoarea chestiune. De obicei, în momentul acesta, întreb de ce voi sunteți diferiți de ceilalți care aparent oferă același lucru. În cazul vostru, după ce mi-ați prezentat, nu mai are rost să vă întreb, că îmi dau eu seama despre ce e vorba. Deci asta e de făcut. Nu trebuie să-i mai explici tu, trebuie să simtă celălalt direct că ești diferit și exact cum vrea să fii. Adică v-am spus mai minuni acum, hai să vedem cum facem. Okay. Cum se exprimă acest de ce? DC-ul meu e următorul. Asta este. A schimba modul de a gândi și de a face lucrurile, astfel încât valoarea fiecare să aduce valoare lumii. Bănuiesc că se vede asta. Deci prima parte se numește contribuție. Ce fac? Încerc să schimb modul de a gândi și a face lucrurile în discuții, în întrebări, știu și eu. Ce impact aș dori să obțin, să crească valoarea fiecăruia și să adauge valoare lume. E cam mare, nu? Dar, vă rog. Cum am putea aborda noi, ca partid, să zicem că asta ar putea să fie o contribuție esențială, să punem în ordine să conducem treburile țării sau treburile locale, astfel încât aici va trebui să identificăm ce anume. Astfel încât ce? Deci nu e vânzare, nu? La vânzare, dacă îi dai
un produs astfel încât tu să cumperi de la mine cafea. Nu e despre asta, ci este chestia în jurul căreia se aliniază tot ceea ce faci. Asta este contribuția finală. Și asta trebuie găsit. Asta bănuiesc că ați citit-o deja în prezentarea dată. Deci nu... De-aia spuneam, Magda, acum, deci un comentariu la acel slogan pe care l-ai propus ca să îl alegem pentru participarea în alegeri. Acela ar putea să fie o declarație care noi considerăm că are impact și aspirăm să devenim acea voce a sectorului 6, nu parcă obținea cele mai multe voturi. Numai că nu despre asta vorbim aici, ci când stabilești acest DC, exprimă cine ești. Când ești la maximumul tău, când ești tu însuți sau tu însăți, la maximum. Deci nu ai nimic rest. Cum se comunică? Pornind de la DC. Deci acest DC ar trebui să fie. E vremea ca oameni noi să pună în ordine. E o propunere. Să pună în ordine, să conducă trebuințele orașului, astfel încât, și trebuie să identificăm ce anume, cum? Toate aceste chestiuni. Și ce facem pentru asta? Și ce anume? Ce cerem? Votați asta și suntem pregătiți să. All right. Hai să vedem cum aplicăm o astfel de treabă. Dacă vă scoateți o foaie de hârtie și un creion, scrieți. Să zicem că ce anume ne-ar preocupa mai tare această fuziune cu USR-ul, nu? Mai sunteți? Da, mai suntem, dar cred că trebuie să ne concentrăm pe alegerile locale. Schimbăm. Da? Ok. Bine. Atunci, pentru că chestia cu USR-ul, într-adevăr, deja prinde aripi, prinde forma. Perfect. Deci, propunerea mea de aici pornise, de la alegeri, care pot fi locale în momentul de față, și hai să vedem ce anume ar putea să constituie acel DC. Eu am început cu partea de contribuție. Contribuția ar trebui să apară oameni noi care să pună în ordine să conducă treburile țării sau ale orașului, ale sectorului în cazul nostru. Astfel încât, și aici e declarația. Care ar fi esența? Nu? Aruncați cuvinte, nu, nicio problemă. Deci nu trebuie să alegem acum. Vrem să locuim într-un oraș mai frumos? Să ne simțim bine? Notează. Acasă? Notează. Ok, să ne simțim bine acasă. Ok, da. Mai e și pe mesagerie întrebare de la Iulian. Așa. La DC, să nu mai stăm în trafic, să nu ne mai înghesuim în STB, să nu ne... Alea e mică, nu are rol de DC. Nu, trebuie să fie o chestiune esențială care cum să spun, îți dă satisfacție totală, fără de care nu poți, sau pe care dacă o vezi, îți spui, asta e. Deci asta nu iese așa ușor, aceste cuvinte sunt de aruncat și de găsit. Vreau să locuiesc într-un oraș curat și asta implică de la curățenie, reciclare, aer, spații verzi. Deci să pune să conducă treburile, să conducă, noi vom conduce acești oameni, nu treburile județului, sectorului, astfel încât, da, poate fi o chestiune care să se ducă în direcția de mediu, nu? Dar putem să punem o treabă care să le includă pe toate? Era acea sintagmă, oraș prietenos, o fi potrivit aici? Păi să vedem cum sună. Orașul da. e?
Mai spune o dată, Marcel, orașul Prietenos, este? mai prietenos. Cu oamenii. Cu oamenii, da, sigur, poate Da, fi da, da, îmbogățit, dar Da, da. Sau poate construirea comunității? O să fie și asta? Să construim o comunitate. Nu, asta este să ducem spre ce și spre cum, nu e în zona asta. E un mijloc, a construi o comunitate, e un mijloc pentru a face ceva. Avem niște verbe recomandate? Nu. Sau mai degrabă o metaforă? Metaforă știu și eu, că, uite, da, să te simți acasă, poate să fie, de exemplu, sau chestii de genul ăsta. Ia să vedem dacă am ieșit eu de aici. Aveam aici ceva pus. Nu mai știu dacă sunt, nu sunt. Ne putem uita puțin pe sloganurile acelea să vedem dacă Da. găsim ceva acolo. Pe care? Oricum se induce tot starea de bine, cumva. Da. Confort, bine, Adică, cum ai vrea să te simți din momentul în care dimineața ieși pe ușă și te duci unde ai treabă, nu? Odată. Și asta trebuie să aibă. Și cum ai vrea să te simți stând acasă și să ieșim pe stradă cu copiii, cu colegii, cu prietenii, cu ceva. Deci, în ce fel? Și în același timp trebuie să fie și, să dea și o senzație de atractivitate. Deci, mă rog, dacă ar fi vorba de țară, ar fi ca țara să devină atractivă pentru oameni. Deci să spună oamenii noștri plecați, vreau înapoi acasă sau ceva de genul ăsta. Este indicat să funcționăm, mă rog, să lucrăm în baza neajunsurilor existente? De exemplu, pentru că... Nu, e aspirațional. Nu. Este the best you can do. The best you can get. Nimic negativ. Și atunci ajungem la, nu știu, poate o criticăm. Fericiți în România? Nu în direcția asta a mers? Și n-a prins? Păi e puțin cam mult așa. N-a prins pentru că cei care au emis mesajul nu erau de încredere. Deci nu le mergea lor mesajul ăla. Și saldul era cam mare, totuși. Totuși, da. Corect. Aia e, da. Adică trebuie să fie ceva aproape, la îndemână. Da. Cât de cât. Așa. Deci să nu fie acel gap mult prea mare. Că trebuie să ai încredere într-un fel. Eu când ies afară la plimbare, deși e mesaj negativ, aș vrea să fiu lipsit de griji, dar aici e tot negativ, deci nu dă partea aia. Da. Vrei să te simți în siguranță. Sau te simți bine, să te simți înconjurat de prieteni, nu știu exact. Am pus și eu ceva, dar vi le citesc. Citește, mă rog, una e un soi de repetiție, că v-am mai spus asta de câteva ori până acum. Am zis să Bucureștiul bucureștenilor. Okay. Avem o administrație transparentă și responsabilă. Ăsta e cum? Intră la cum. E la cum. Să facem sectorul 6 acasă? Ăsta e mai mult, ăsta este mai aproape de DC. Deci poate fi un DC, poate cu condiția de a mai fi înconjurat de ceva care să-l întărească, să-i dea forță, încât urâtul ăla să spună, ha, ce bine, gata, să se relaxeze. Ne gândim și la perspectivă? Da, la perspectivă. Viitor, nu ne legăm de istoric? Nu, de viitor. Deci, cum trebuie să arate
locul acela în care noi vă ducem. Cum te vei simți în locul acela în care noi te conducem? Pentru că noi vrem să... Deci, și acest început, contribuția noastră, este vremea ca oameni noi să pună în ordine, să conducă treburile comunității. Sau, mă rog, asta este o propunere a mea, nu înseamnă că asta va rămâne. Asta trebuie șlefuită. Dar astfel încât, deci, dacă vă aduceți aminte de Martin Luther King, nu? Și ce a spus el în 60 și nu știu cât, 60, mă rog, sau 90, nu mai știu când a fost. Așa, a descris I have a locul... dream. Da, I have a dream, da. Și vreau ca să văd copiii albi cu copiii de mână plimbându-se pe stradă. Deci e foarte puternică. Ceva de genul ăsta. Și atunci vocea ta contează, e bună. Nu? Perspectiva unui loc în care vocea ta contează, are impact. Nu. Și asta este tot o metodă de a obține chestia asta. Că, de exemplu, într-o familie, dacă zici ceva de familie de acasă, evident că acasă vocea ta contează. De regulă, oamenii reacționează la mesaje din care înțeleg ce le iese lor. Și omulețul ăla pe care l-a arătat domnul Trușcă mai are un gând, what's in it for me? Cam așa se gândește și întotdeauna când îi transmitem ceva, trebuie să-i dăm răspunsul fără să se chinuie foarte mult să-l caute, ce mi iese mie. Exact. Ca să ajungem la asta, de regulă se pune întrebarea so what? Dacă îi dai un răspuns, dacă îi spui oameni noi în politică, el se întreabă și dacă sunt oameni noi în politică. Păi nu mai au vechi de metecnici. Și ce dacă nu mai au? Păi nu mai fură. Și ce dacă nu mai fură? Păi am... Da, și de undeva la al 5-lea răspuns, de regulă ajungem la răspunsul corect, ce mi iese mie din asta. Deci probabil că sloganul nostru ar trebui să indice ce le iese alegătorilor dacă ne aleg pe noi. Corect. Cu o singura observație, să nu fie beneficii și avantaje, ci sentiment. Deci o stare. Ceva care să-l relaxeze, să se simtă bine, să spună... Da? Că așa nu putem concura cu PSD-ul, că ei dau mai mult. Deci, da. Da, ai spus bine, Banc, dar exact asta este treaba. Deci, pe mesagerie au mai apărut câteva idei, sigur ne inspirăm de acolo ca subiect. Cred că ar merge să ne focalizăm și pe aspectul de mobilitate din sectorul 6 și până la muncă, spune Vlad Rotaru. Iulian zice, visez la o țară în care cetățeanul să fie respectat și să nu se simtă tras în piept la fiecare decizie a politicienilor. Da. Acum să o transformăm în chestia pozitivă cu sentiment. Se simtă, da, se simtă în felul ăsta. Ok. Poate rămâne temă? Chestia asta? Până când? Păi nu știu. Începând de mâine. Păi nu știu. Când? Când? 2-3 zile? Dacă o formulăm frumos, o facem poll. Brainstorming. Poll. Da. Adică asta nu se rezolvă acum, cu siguranță. Nici nu mă așteptam. Dar ce simțeam nevoia să vă transmit este că chiar trebuie să decidem, să o descoperim. Vlad Rotaru, eu aș zice să intervii, să pui întrebarea asta ca să te și auzim să vedem exact ce și cum. Că e interesantă propunerea lui. Ia. A apăsat pe buton? N-are butonul apăsat? Gata. Da. Vă spun eu ce a spus Vlad. Yeah. Oricum nu poate să spună nu, că nu poate să vorbească. A spus, pornind de la povestea cu I Have a Dream a lui Martin Luther King, a zis, cum credeți că ar funcționa niște tagline-uri la mișto, gen visez la un sector în care se fac baie cu apă caldă. Vezi că în sector la noi sunt multe
fără apă caldă. Și mie mi se pare o idee bună, nu neapărat de DC-ul despre care vorbim, ci ca un soi de campanie de trolling cu niște... Pentru campanie de trolling sună foarte mișto. Da, sună bine. Da, Da. și atunci visez la un sector în care să mă plimb cu bicicleta și să arătăm traseele de bicicletă făcute la mișto, sau visez la un sector în care mă spăl cu apă caldă și să arătăm... Perfect. E bine. Și ne trebuie campanie de trolling, neapărat, că la prezidențiale a lipsit și am fost penalizați. Păi asta trebuie notată și discutat cu Mihaela, să vedem ce putem construi de aici. Că ideea lui Vlad e foarte bună. E bună. Așa, te rog. Își mai amintește cineva alegerile de acum foarte, foarte mult timp dintre Constantinescu și Iliescu, parcă au fost, în care Iliescu a fost ironizat și a fost o campanie extraordinar de bine făcută, a fost ridiculizat. Nu s-a oferit nimic, pur și simplu s-au făcut niște chestii la mișto, era imaginea lui deformată, vocea lui denaturată și a fost suficient încât să fie zdrobit la alegerile alea. Da, e adevărat. Ok, și atunci putem merge pe antiteza cu Mutu, nu? E sugestiv numele. Ne legăm de lipsa din sector. Nu cred că trebuie să facem un beneficiu lui Mutu să mai amintim oamenilor. Nu, că dacă vorbești despre el, îl scoți în evidență și pare și atac la persoană și nu cred că ar fi bine. Nu. Haideți să vă spun, sună foarte bine treaba asta, dar dacă mintea noastră se duce cu plăcere în zona aceasta de trolling, ce-ar fi ca toate acele chestii să primească un nume care să ducă la acest DC, deci la impactul pe care vrem să-l obținem, dar pe care să-l pui aici, deci ca pozitiv. Pentru că, de exemplu, dacă este ca să te simți acasă sau pe pagini sau știu și eu cum să zicem, evident că acolo te plimbi cu bicicleta, evident că ai aer curat, evident că tare. Deci, beneficiile de genul acesta parțiale pot fi trolling, pot fi construite ca trolling, dar esența trebuie să fie aici, să fie pozitivă și să le cuprindă pe alea. În sensul pozitiv, în sensul serios. Nu? A înțeles cineva ceva? Da, s-a înțeles. Nu? Ok. Deci ceva de genul ăsta. Că e foarte bine să intrăm și pe alte ușițe ca să ajungem la esență. E foarte bine, da. Ok. Deci să zicem că putem face asta. De ce s-ar întâmpla? Hai să vedem aici, să mai încă vreo 10 minute. Mai rezistați? Cât aveți disponibilitate? Mai rezistați o oră? Măcar până la fuziune să terminăm totuși. Nu știu, să vedem, ne oprim undeva, da. Deci, ce înseamnă autenticitate? Înseamnă că ceea ce facem e consecvent. Și se vede. Cum facem, e disciplinare, se păstrează, facem la fel de fiecare dată. Vorbim în același fel, mă rog, așa. Deci, cum înseamnă proceduri, înseamnă principii, înseamnă valori, acestea înseamnă cum. DC-ul este clar, deci dacă toate acestea sunt aliniate, de ce, cum și ce. Pardon. Deci, atenție, atenție că oamenii vor vedea, într-adevăr, mai mult ce-ul, da? Și cumul. Și cum. De ce-ul se simte doar de către omul acela. Ei nu-l vor putea pune în vorbe, dar îl vor simți. Și își creează o nouă poveste despre ceea ce vede și aude. Îi dă înțelesul pe care noi îl dorim și se înrolează. Evident că știm toți ce înseamnă a se înrola, nu? Deci devine un om care sprijină, luptă pentru noi și așa mai departe. Nu e un simplu votant, ci chiar el te apără de trolii ceilalți și
tot ce înseamnă pericol. Vreau să fac un cadou. Vă plac cadourile? Vrei să te mințim? Asta ne iese nouă? Un cadou? Apropo de cine iese. Da, poate ieși un cadou, da? Și sper că nu am făcut această prezentare amenințător ca să ziceți, aoleu, vrea să-mi ia banii sau ceva. Nu. E altul. Deci, în toată această discuție pe care am avut-o, este vorba despre biologie. Dacă ajungem iar limbicul care lucrează cu reprezentări, nu lucrează cu cuvinte, nu? Așa. Dar atenție, reprezentări de altă natură, nu grafice, nu? Deci nu vă gândiți la grafice. Analogii? Nu. Reprezentări în sensul de... Nu sunt cuvinte, sunt sentimente. Mă simt bine, nu mă simt, parcă plutește ceva, asta parcă seamănă cu cutare, asta mi-aduce aminte de nu știu ce, deci chestii de-astea. Astea sunt aceste reprezentări. Ok, și neocortexul are cuvinte și alte treburi. În general, aceste cuvinte, de obicei, când faci ceva și te ceartă cineva, sau te trezești tu că ai făcut-o, zici, dar nu știu ce m-a făcut, dar am făcut-o. Asta e. Așa. Ia să vedem ce mai am aici. Ideea este următoarea. Vreau să vă ajut unul câte unul să descoperiți DC-ul propriu. Cum se face asta? Pentru că acela e diferit al partidului, da? E propriu, ține de viață. Va trebui, pentru asta, cine are acest curaj, să își aduc aminte despre niște povești cu mare încărcătură emoțională, le trece pe hârtie așa frumos, le discutăm, în sensul că eu întreb, ați văzut că eu cam întreb, nu? Așa? Identificăm niște teme recurente și construim împreună o declarație. Eu, tararam, astfel încât, tararam, contribuția. Acest DC este o reprezentare. Deci, vedeți, încă o dată, când căutăm acel DC, trebuie să fie de genul reprezentare. Cum mă simt, cum mă situez, despre asta este vorba, nu o descriere clară. Cum am pus la mine acolo, deci, pentru a este să cresc valoarea personală și contribuția acestor valori personale la creșterea valorii lumii, în principal. Deci de a descoperi ce este bun în fiecare, al crește, în așa fel încât contribuția lui să ducă la creșterea valorii în jurul lui. Ok. Stai că asta este mai mult. Da. Deci cadoul ăsta e, încă o dată, am trecut cam repede, nu m-am prins. Deci ideea este următoarea. Ce vă propun și vă face acest cadou în discuții 1 la 1, online, virtual, nu? Deci nu putem să bem decât fiecare ce are în fața lui. Să descoperim care este DC-ul. Acesta va putea duce la crearea brandului personal real, autentic, în care dă cei mai buni din el. Acest DC, evident că se va alinia după aceea și va interfera, la un moment dat, cu DC-ul partidului sau firmei pe care o reprezentăm. Și în firmă, acest DC trebuie să se alinieze cu DC-ul companiei, că dacă nu se aliniază, cel mai bine este să pleci. Pentru că suferi. Deci începeți să deschideți o listă, da? Și ne înscriem acolo pe listă. Așa, și când completați oferta, ca să știm cum procedăm. Durează cam 2 ore, o oră jumate, 2 ore prima discuție. Și vă trimit, de cine dorește, vă trimit la început
ce anume trebuie să pregătească pentru această întâlnire. Putem să facem propunerea către toți candidații și cei care nu sunt acum în call? Da, treaba este că să știe ce înseamnă chestia asta, sau mă rog, probabil dacă Marcel tot înregistrează, să uită întâi pe această prezentare, pe această înregistrare și să-și dea seama despre ce este vorba. O să fac și un formular de înscriere ca să fie mai ușor de gestionat. Da. Asta când trimit filmulețul, după ce îl procesez, trimit filmulețul și dăm și un termen de înscriere. Da. Cu super ofertă, da, la final, ca să atragem lumea. Și gratis, scris gratis, așa peste. Gratis, da. Treaba e următoarea. Este gratis din punct de vedere pecuniar, însă nu e deloc gratis din punctul de vedere al întrebărilor pe care fiecare va începe să-și le pună despre el. Da? Deci nu este simplu, este simplu, dar nu e ușor. E nevoie de efort. E nevoie de efort personal și curaj de deschidere. E ceva mai scump decât ați cumpăra un televizor. Dar e vorba despre altceva aici. Deja s-a mișorat lista. Da. Pentru că trebuie să știu așa. Și nevastă mea când lucrează cu copiii care vor să dea la drept, prima întrebare la care trebuie să răspundă și familia, chiar vrei să faci chestia asta? Să știi că este de muncă. Da. Nu e de muncă. Aici este extraordinar. Dacă îți place să te descoperi și îți place de tine, adică îți place, nu în sensul că te iubești pe tine sau chestiile astea, ci ești în ordine cu tine, cât de cât. E foarte bine să știi treaba asta până la urmă. Îți crește forța. Bun. Deci am stabilit, nu? Ce este de făcut. Ok? Deci asta și cam în cât timp să stabilim cum facem pentru a găsi DC-ul acela. Mai aruncăm niște cuvinte, mai venim cu ele, zicem, ne mai întâlnim și mai vorbim. Că trebuie vorbit pe asta. Deci e un brainstorming în care trebuie să apară un număr de cuvinte sau de declarații, de fapt, nu doar cuvinte, ci și teme, idei. Deci facem și din de ce o acțiune, da? Da. Păi, eu așa înțeleg ca să tragem maximum de folos din toată întâlnirea asta. Să o facem tot așa secvențial, în sensul că după ce prelucrez filmul și îl dau în intern, apare și formularul și va apărea și acest text legat de căutarea și găsirea unor cuvinte care să răspundă la acel de ce. Da. Foarte bine. Excelent. Tu, Marcel, știi foarte bine cum se rezolvă chestiile astea ca să iasă bine. Deja ar fi prea mult, mă gândeam la un bonus, dar n-avem timp. Acum poate facem o întâlnire separată, care ar fi așa. Intri într-o întâlnire cu miză, cum o câștigi înainte ca jocul să înceapă. Că vor fi astfel de întâlniri. Pentru tot felul de negocieri, pentru noi toți, pentru voi toți, ca oameni care nu stau deoparte, ci se întâlnesc, participă, îi interesează rezultatul unei întâlniri, nu vin acolo numai ca să facă prezență și ar fi de învățat câteva mici chestii esențiale, dar este de ce să leagă de toată istoria asta. O lăsăm pe altă dată. O lăsăm pe altă dată și poate o nișăm un pic pentru oamenii care caută bani și vor să aducă bani din donații și fundraising și ce avem nevoie în campanie. O nișăm. Da! Așa e. Uite că așa e. Perfect. Poate să meargă foarte bine. Asta o discutăm atunci cu voi, cei care vă ocupați de așa ceva și știu că doare, nu? Ca să o nișăm. Și
să pregătesc eu câteva chestiuni, pentru că trebuie să identificăm împreună care este, așa se numește, big idea. Deci, care e acea prezentare, care este acele cuvinte care pe omulețul acela foarte atent îl fac să ciulească urechile, să spună: interesant, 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 mă interesează, îmi place, îmi place, îmi place. Nu? Și a doua, să fie mai mult în defensivă, deci el să capituleze, nu tu, ci el să capituleze. Astea sunt cele două. Ok. Ce am făcut eu aici? Așa. Stop share. Sper că v-am împărtășit multe, nu? Da, sunt 22 de persoane acum, mă rog, inclusiv eu, da, 21. Well. Cum vă simțiți acum după această discuție? Adică? Eu am în cap doar DC-ul acela. Asta e perfect. Adrian are o întrebare. Mai târziu. Da. Am ratat un pic, în fine, mi-am terminat treburile mai târziu. Așa. Deci, anterior se căutați un slogan pentru campania de la locale de la sector 6, am înțeles bine, că de-aia n-am zis nimic, doar ca să știu ce. Nu, deci nu asta e tema. Am legat-o pur și simplu pentru că a apăruse. Deci nu. Deci sloganul va fi foarte ușor de găsit și să fie autentic după ce trecem de această fază. Și atunci era o temă, fiecare să căutăm ce, ca să știu și eu să mă gândesc dacă e. Cred că mai bine îți spune Marcel filmul și... Cred că îți spune, da? E mult mai bine. Așa ca să fim... Concluzia ar fi un proces cognitiv în care, în transmiterea mesajului, vrem să știm de ce transmitem acel mesaj. Am legat acest de ce pentru campania la local în sector 6. Da. Ca să fie Dar, într-adevăr, trebuie urmărit filmulețul ca să se înțeleagă contextul. Asta este ideea. Nu e neapărat că nu a vrut să facă rezumatul, ci e o succesiune de idei care trebuie văzute și înțelese și atunci rezultă și răspunsul la întrebarea ta, Adrian. Ok. Bine, dragilor, de-abia aștept întâlnirile 1 la 1. Îmi pare bine că suntem colegi, chiar mă simt că sunt și de folos și că ceea ce simt eu că trebuie să fie contribuția mea, este luată. Mersi.